Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul, dar și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia cărților oracol de tarot, dar și cea a talismanelor. Luna martie deschide oficial sezonul eclipselor din acest an. În primul rând, pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își începe tranzitul prin Berbec în casa voastră a 11-a. Mercur este planeta intelectului și a gândirii. Semnul Berbecului este un semn cardinal de foc, foarte spontan, foarte imprevizibil, dar și cel care ne vorbește despre vitalitatea noastră. Este energie brută sau verbul a fi. În timp ce casa 11 reprezintă grupurile sociale din care facem parte, instituțiile mari bancare, networking-ul nostru, grupurile foarte mari de oameni sau internetul, este casa idealurilor, a visurilor noastre, este casa viitorului sau a planurilor noastre de viitor. În acest context, această combinație actuală ne vorbește despre idei noi care ne vin rapid. Mercur în Berbec înseamnă inteligență, sclipire, gândim iute, gândim în alertă. S-ar putea să vină cu o ușoară oboseală mentală, dar în egală măsură ne vin și foarte multe idei despre viitorul nostru sau cum să ne punem acum în aplicare planurile pe care le avem. Ne poate aduce în viață oameni noi, cunoștințe noi cu care să formăm alianțe, grupuri noi de oameni în care să intrăm acum pentru că au un sens în drumul nostru și au un drum alături de noi, dar spiritual, de suflet. Mercur în Berbec poate aduce și comunicare foarte iute și foarte rapidă. Să fim atenți să nu fim impulsivi în această lună, să spunem chiar tot ceea ce gândim, fără filtru. Tot aici, Mercur în Berbec ne ajută să îndrăznim, să scoatem la suprafață din interiorul nostru, din subconștientul nostru, fricile, ideile, planurile pe care le avem și să avem curaj să le punem în practică. Mai departe, în aceea zi, pe 10 martie, avem parte de luna nouă din Pești, care se petrece pentru voi în casa a 10-a. O lună nouă înseamnă noi intenții, noi colaborări, noi direcții. Peștii sunt ultimul semn din zodiac. Aici vorbim despre arhetipul care ne dezvăluie imaginația, legătura noastră cu divinitatea, dar ne vorbește și despre escapism sau foarte multă iluzie. Iar casa a 10-a este locul public, este zona cea mai vizibilă despre noi în societatea în care trăim. Aici vorbim despre locul de muncă, despre profesie, despre carieră, despre menirea sufletului pe pământ, despre autoritatea din viața noastră, despre renumele nostru, prestigiul nostru. Iar o lună nouă în Pești vorbește despre a face lucruri spirituale, a face lucrurile care chiar contează pentru noi în aceste vremuri pe care le trăim, având în vedere faptul că viitorul este incert. Avându-l pe Mercur în Berbec, ne vom gândi în alertă la foarte multe lucruri pe care să le facem, cum să ne asigurăm un viitor sigur. Și în acest context putem lua de aici ideile din casa a 10-a despre cum să avem o profesie care să ne facă și plăcere, dar prin care să ne câștigăm și traiul. Pe de altă parte, pentru foarte mulți dintre voi vine cu o energie foarte romantică, foarte visătoare, foarte boemă, despre cum să lăsați ușor garda jos. Sau vă gândiți acum cum să faceți o schimbare de carieră, o reconversie profesională, pentru că cea dinainte aveți voi senzația că este toxică. Alții dintre voi s-ar putea să vă detașați de profesia voastră, să o schimbați sau să vă pensionați dacă asta vă doriți, inclusiv să vă retrageți dintr-un anume domeniu de activitate. Poate însemna un contract spiritual, o căsnicie, schimbarea numelui și a renumelui vostru. La nivel de profesie în această lună, gemenii vor avea foarte multe lucruri noi de făcut, planuri pe care le pot pune în practică. Este nevoie doar de curaj și de minte limpede. Aici vă vor susține atât Saturn, care vă spune maturizează-te, uită-te la lucrurile care sunt concrete, la o bază solidă pe care poți construi, dar și Neptun, care spune știi ce este bun pentru tine, ascultă-ți intuiția. La fix o zi după, Venus, zeița frumuseții, planeta care ne vorbește despre banii lichizi, despre stima de sine, dar și despre iubire, intră și aici în casa a 10-a în Pești.
Venus este energia magnetică care atrage și facilitează. Iubire romantică, care atrage bani, prosperitate și armonie. Frumusețe sau o imagine publică foarte bună. În contextul în care sunteți persoane publice, în această lună toți oamenii vor fi încântați de aspectul vostru plăcut sau de meseria voastră, de informațiile pe care voi le dețineți și le transmiteți mai departe. Ori voi sunteți o autoritate pentru cineva, ori poate vă găsiți un mentor sau relația cu o autoritate din viața voastră se schimbă, devine mai ușoară. Venus în Pești ne poate aduce îndrăgostirea de meseria pe care o aveți sau găsirea sensului vieții pentru unii dintre voi, să vă găsiți menirea, să vă găsiți drumul în viață care să vă facă fericiți și să vă ajute în evoluția voastră spirituală. Dar tot aici Venus în Pești poate însemna și cunosc pe cineva la locul meu de muncă sau prin profesia pe care o am. De fi încheierea unui sacrificiu și momentul în care să începeți să fiți remunerați pe măsura profesiei voastre, pe măsura titlului pe care îl aveți, pe măsura efortului depus în cariera voastră. Poate însemna un premiu onorific, o recunoaștere publică și așa mai departe. Apoi, pe 20 martie, soarele intră în casa voastră a 11-a, în Berbec. Este deopotrivă și echinocțiul de primăvară. Energia se schimbă și din nou toată atenția voastră va fi orientată către viitor, către grupuri de oameni. Poate veți simți nevoia să ieșiți din casă, să participați la concerte, la evenimente, la petreceri alături de oameni dragi vouă, de unde să vă găsiți conexiunile potrivite, parteneriatele potrivite pentru un viitor sustenabil. Pentru alții dintre voi poate veni cu o autoritate, cu înființarea unei firme, cu a fi antreprenor, cu a prinde curaj să vă desprindeți de un fost titlu, de un fost angajator pentru a merge acum pe cont propriu. Implică evenimente mari de oameni, implică rețele mari de oameni, implică aspirații înalte. Energia momentului actual vă susține să aveți curaj în demersurile pe care voi doriți să le puneți în practică sau să le întreprindeți. Pe 23 martie, Marte, guvernatorul Berbecului, planeta acțiunii, intră în Pești în casa voastră a 10-a. Vine cu liniște la locul de muncă, cu o perioadă în care lucrurile să fie făcute în mod echitabil, cu oameni care să fie pe aceeași lungime de undă, sufletește vorbind cu voi. Peștii, după cum spuneam, sunt o energie a iubirii necondiționate. S-ar putea să vină cu plictiseală pentru unii dintre voi sau cu nevoia de a face doar ceea ce trebuie făcut, fără prea multă energie și fără prea mult efort din partea voastră, pentru că atenția voastră este îndreptată către altceva mai important în acest moment. Sau poate veni cu determinarea de a face ceva de suflet pentru sufletul vostru. Marte în Pești este o acțiune, dar mai lentă. Este acel răgaz pe care îl avem să cugetăm și să înțelegem că suntem parte dintr-un întreg sau să luăm niște decizii, niște hotărâri importante pentru viețile noastre, dar care au ca sens împlinirea sufletului nostru, nu împlinirea noastră în planul material, neapărat. Și nu în ultimul rând, de departe cel mai important eveniment al acestei luni este luna plină din Balanță pe 25 martie sau eclipsa de lună din Balanță din 25 martie, care se petrece în casa voastră a 5-a. Această casă ne vorbește despre copii, dacă aveți, despre copilul interior din voi, despre bucuria vieții, despre plăcerile voastre personale, despre iubire, romanță, despre a ne îndrăgosti, despre proiecte care acum pot începe, dar și despre riscuri. Balanța este desigur semnul diplomației, dar și al relațiilor conștiente unul la unul. În opoziție regăsim Berbecul. Axa identității se activează pentru voi în acest context și în acest cadru, astfel încât să vedeți dacă ceea ce faceți voi și ceea ce vă place vouă cu adevărat este și încorporat într-o oarecare măsură în meseria voastră. Dacă ceea ce faceți voi acum are o șansă în viitor să vă ajute să vă susțineți. Sau acum vă vin idei despre cum să încheiați ceva. O lună plină spune încheiere, finalitate sau corectarea acțiunilor din ultimele 6 luni. Iar o eclipsă este mult mai puternică decât o lună plină. Ceva din ceea ce am enumerat anterior se încheie. Fie la nivel de relație cu copiii voștri, pe care poate unii dintre voi i-ați neglijat,
din pricina carierei sau a ascensiunii profesionale. Acum se încheie și veți acorda mai multă dragoste și atenție copiilor voștri. Fie poate unii dintre voi din pricina carierei, să spunem, nu ați avut timp să vă mai bucurați de viață și acum doriți să o faceți. Pentru alții dintre voi poate însemna că încheiați o perioadă de solitudine și că puteți acum cunoaște pe cineva care să vină nou în viața voastră și să începeți o poveste de iubire frumoasă. Iar pentru alții dintre voi poate însemna că încheiați o perioadă de relație de iubire în care vă întâlneați din când în când sau era așa o relație de prietenie, dar nu locuiați împreună. Iar acest eveniment spune, ducem relația la alt nivel, la un nivel mai profund și să primiți o cerere în căsătorie sau să o faceți voi, sau să cereți voi pe cineva în căsătorie. Balanța vorbește despre armonie, mai ales în contextul în care aici se regăsește și nodul sud în tranzit în acest moment, care ne vorbește despre lucrurile pe care noi le facem în mod normal, inconștient, lucrurile care ne vin cel mai la îndemână și evident nu suntem conștienți de acestea. Este o lună de epifanie, de trezire, de conștientizare pentru voi în relațiile voastre de iubire, dar și în ceea ce privește bucuria vieții. Cum ne bucurăm de viață? Ce ne place nouă, sufletul nostru ce vrea să facă în această lună și prin prilejul lunii noi din Pești, care are loc pe 10, puteți acum să vă trasați noi direcții. Îmi place să fac asta și de acum înainte îmi schimb meseria sau voi face lucrurile într-o manieră diferită, astfel încât să evoluez și să mă simt bine. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și plină de iubire. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Gemeni martie. Avem casa a doua a banilor pe care o guvernează Venus în mod normal. Iar pentru voi casa a doua se regăsește în rac, componenta emoțională. Dacă nu-mi place ceea ce fac în activitatea mea, în domeniul în care activez, de unde eu îmi câștig banii mei, lucrurile nu sunt bune pentru mine, nu funcționează. Fie nu am capacitatea să strâng banii respectivi, fie stima mea de sine este scăzută. Racul vorbește despre atașamente, iar aceasta este o lună în care voi să faceți niște schimbări fără a fi atașați de planul fizic, de planul material, pentru a vă îndrepta către suflet, către chemarea voastră aici pe pământ, nu către planul material, către a acumula averi. Dacă nu sunteți mulțumiți de ceea ce faceți, atunci puteți face o schimbare, pentru că inevitabil, cumva, se creează niște cadre sau un context prin care voi să puteți face aceste lucruri. Și aici avem berbecul sau casa voastră a 11, schimbări care vă vor ajuta pe voi să vă rescrieți viitorul, să intrați, să pășiți pe o nouă linie temporală, tocmai pentru că în acest moment viitorul nostru este incert și omenirea este într-o perioadă de tranziție destul de complexă. Schimbări la nivel de identitate, schimbări la nivel de prieteni, grupuri noi de prieteni pot apărea aici pentru voi. O dorință care devine realitate. Berbecul pentru voi se regăsește în casa dorințelor, a idealurilor înalte, a viitorului. Și în acest context, pentru voi, dragii mei, în această lună, energia vă spune că ăsta este momentul T0 prin care voi să începeți să puneți în derulare niște planuri importante despre care știți doar voi, pentru a le putea concretiza, materializa, astfel încât să devină realitate, să materializați în realitatea voastră dorințele voastre cele mai mari și cele mai profunde. Atenție că este nevoie să implicați componenta aceasta emoțională și dorințele voastre să fie bazate pe dorințele sufletului vostru în principal. Curajul, exact cum spuneam, curajul să porniți la drum și să puneți în aplicare niște planuri importante, niște gânduri pe care le aveți acum, să concretizați, să începeți să faceți niște demersuri, dar deopotrivă să vă și redobândiți bucuria de a trăi, bucuria voastră. Pentru alții dintre voi s-ar putea să deveniți părinți, în cazul în care vă doreați acest lucru și până acum nu s-a putut, iar pentru alții dintre voi este dorința de a o lua de la început într-o oarecare măsură. Și aici avem pasiune reală. Să nu-ți mai irosești timpul și energia
în roluri și în profesii care nu te ajută pe tine, de fapt, să evoluezi. Pasiunea ta adevărată, prin casa a 5-a, este, și fiecare dintre voi va ști exact ce vă bucură, care este hobby-ul vostru și ce vă place cu adevărat să faceți. În cazul în care nu activați acolo unde sufletul vostru vă cheamă sau în profesia pe care v-ați dorit-o, aveți o șansă reală să schimbați aceste lucruri în această lună. Pe de altă parte, vorbește despre relații fără sens, relații în care poate unii dintre voi sunteți și care nu vă mai bucură și de unde puteți în această lună să plecați sau să produceți o schimbare, să le remediați, să vorbiți cu partenerii voștri de viață, astfel încât viața voastră să devină mai ușoară, să vă bucurați alături de cineva drag vouă. Alții dintre voi puteți cunoaște, după cum spuneam, prin intermediul profesiei voastre, pe cineva care să vă dea într-o formă foarte frumoasă lumea peste cap. Avem arcașul, poate fi și săgetătorul sau capacitatea voastră de a ținti drept la țintă, de a merge fix, concentrat pe ceea ce vă doriți cu adevărat pentru a putea să vă transformați dorințele și idealurile în realitate. Pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că ați fost foarte mult concentrați pe profesia voastră încât ați uitat să vă bucurați de viață, iar această lună vă va aduce multă bucurie, multe evenimente sociale la care să participați, multe petreceri, multe întâlniri cu oameni dragi, pentru că toate acestea au sens. Iar altora dintre voi vi se spune în această lună că dacă cumva v-ați pierdut concentrarea sau v-ați simțit confuzi și deznădăjduiți, în această lună puteți să vă redobândiți energia, să vă reîntoarceți pe linia corectă, pe traseul vostru corect, către lucrurile sau să mergeți înspre lucrurile pe care le doriți cu adevărat, pentru că aveți foarte mari șanse să reușiți ce vă propuneți. Să vedem mai departe pentru gemeni. Martie în relații. Avem nebunul. În zona planului material avem 9 de bâte și în zona planului emoțional avem 6 de spade. În zona relațiilor, nebunul înseamnă să avem încredere în noi, în copilul interior din noi, că lucrurile se pot întâmpla în favoarea noastră sau că putem avea parte de lucruri bune în această viață. Acel nivel de încredere, a ști fără să știi de unde știi. Cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva acum prin intermediul profesiei voastre, însă nu ne limităm doar la această afirmație. Puteți cunoaște pe cineva nou, alături de care să intrați în noi grupuri sociale și alături de care viitorul vostru să fie unul sigur, liniștit și foarte spiritual, foarte de suflet. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre o resetare, despre abordarea unor lucruri pe care poate până acum nu le-ați abordat, despre o discuție foarte importantă între voi și partenerii voștri care are legătură cu pasiunea, cu iubirea, cu dragostea, pentru unii dintre voi pentru a vedea ce se întâmplă acolo, dacă se poate repara ceva, iar pentru alții dintre voi pentru a vedea dacă fiecare dintre voi o ia pe drumul său. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cu cât stima voastră de sine este mai crescută, cu atât potențialul de a întâlni persoana la care vă gândiți voi acum este mai mare. Ideea este că dacă voi vă creșteți stima de sine și iubirea de sine, s-ar putea să ajungeți în punctul în care să vă dați seama că nu mai vreți înapoi persoana la care vă gândiți voi în mod recurent și ușor obsesiv. Iar pentru alții dintre voi este o șansă reală să vă reconectați cu cineva din trecutul vostru la nivel foarte spiritual pentru a vă ajuta pe voi în acest punct al vieții voastre să vă recâștigați independența, să descoperiți de fapt cine sunteți cu adevărat. Pentru alții dintre voi poate însemna, după cum spuneam, o sarcină. 6 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, este vorba despre respect și stimă de sine, despre a scăpa de un conflict de devalorizare pe care îl aveți, despre a fi bine și despre a nu vă mai gândi de câte ori poate cineva nu v-a plăcut sau nu a rezonat cu voi, că voi sunteți de vină, ci să vă creșteți încrederea în voi înși vă și să vă gândiți dacă omul acesta în acel moment
nu a vrut, nu s-a putut, nu are legătură cu mine, ci cu poveștile noastre de viață, dar la unison. Nu am ghinion în dragoste, ci de fapt am fost ferit sau ferită de ceva ce nu era pentru mine în acel moment potrivit să trăiesc. Poate apărea cineva aici în viața voastră care să investească în voi, care să vă susțină și alături de care relația să fie dau și primesc în egală măsură. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este un posibil dezechilibru sau fiecare dintre voi, ambii parteneri au fost concentrați pe carieră, dacă ați avut copii, ați neglijat poate unii dintre voi copiii, sau pentru că v-ați orientat către această arie importantă din viețile noastre, cariera, profesia, pentru că nu avem de ales, nu ați reușit până acum să aveți un copil și în această lună puteți avea un copil, sau despre faptul că s-ar putea ca ambii parteneri în această lună să aibă o discuție, dar mai matură, să fie acel moment în care și voi și partenerii voștri de viață vă maturizați. Unul dintre voi este aici într-o poziție de inegalitate față de celălalt și puteți să reglați aceste lucruri. Puteți ajunge la împăcare, la echilibru, la bucuria de a fi împreună un cuplu. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune că așteptați, dar că vă poziționați inegal și că dați într-o oarecare măsură dovadă de slăbiciune în ochii celor de care v-ați despărțit. Ori oamenii atunci când noi mergem după ei, ei fug mai tare și în această lună puteți să reglați aceste aspecte, să vă liniștiți. Dacă doriți să mai aveți cumva această ocazie de a sta față în față sau de a recâștiga pe cineva din trecutul vostru. Judecata. Pentru cei care sunteți singuri, este acel moment care se poate crea în viața voastră prin care să cunoașteți pe cineva care să vă aprecieze mai mult decât o faceți voi și cineva care să vă ajute să vă creșteți stima de sine, care să vă arate o viață frumoasă, cum viața poate fi și frumoasă, chiar dacă voi până acum poate nu ați avut parte de acest sentiment în realitatea voastră. Pentru alții dintre voi poate aduce o dragoste sau pe cineva cunoscut din trecutul vostru cu care ați avut o relație de prietenie anterior, ați fost colegi, poate de serviciu și acum puteți începe o relație de iubire. Pentru cei care sunteți în cupluri deja aici este vorba despre împăcare, despre înălțare, despre spiritualitate și despre armistițiu, despre acceptare reciprocă. În această lună, în viețile gemenilor care au relații stabile, este vorba despre a ne accepta așa cum suntem noi, a ne vedea așa cum suntem noi. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, energia vă spune creșteți-vă voi stima de sine, cineva poate reveni din trecutul vostru, dar atenție că s-ar putea să lăsați de la voi și pe termen lung să pierdeți. Mai departe, avem 10 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, clar și răspicat, o relație de iubire foarte frumoasă alături de cineva nou în viața voastră. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, fie vă lămuriți, clarificați o situație cu cineva din trecutul vostru care are o altă familie, are o altă relație și în sfârșit vă retrageți energetic de acolo și emoțional pentru a lăsa locul liber altui om, altui suflet alături de care să începeți o relație, fie cineva din trecutul vostru revine și acum relația este mai matură, mai sănătoasă, mai responsabilă și menită să dureze. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, vedeți că este vorba despre o rătăcire din ultima perioadă pe care acum o puteți regla. Despre o deconectare care s-a petrecut acolo, care are la bază, într-o oarecare măsură, supraviețuirea și aspectele financiare ale vieții voastre de cuplu. Pentru cei care sunteți singuri, este vorba despre acest sentiment de abandon care poate s-a activat în momentul despărțirii voastre, pe care acum trebuie să-l înțelegeți, să-l integrați, să-l vindecați voi înșivă pentru a putea mai departe să vedeți dacă aveți o șansă de împăcare cu cineva sau dacă mergeți pe un drum propriu. Și aici avem loialitate. Puteți întâlni pe cineva nou cu care lucrurile să meargă și să fie exact ceea ce vă doriți. Cei care sunteți în familii, în cupluri deja, în relații stabile, vă puteți baza pe partenerii voștri, doar că trebuie să discutați puțin despre tu, eu și noi ca un întreg,
pentru a reaprinde aici, pentru a reseta conceptul de relație, iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, uite că acest sentiment al abandonului vine și cu o rană de trădare pe care, după cum știți și cum explică în mod normal, toți o căpătăm de fapt din copilărie și de multe ori nu are legătură cu partenerul nostru de viață. Toate aceste lucruri se pot remedia în această lună, tocmai pentru ca voi să vă recăpătați încrederea în voi înșivă și să fiți fericiți, să puteți avea parte de un cuplu fericit. Când se pot întâmpla aceste lucruri sau cu ce au legătură? Și avem luna octombrie, care reprezintă preponderent toamna sau balanța, nodul sud karmic pe care voi îl aveți în casa 5-a, unde se produce eclipsa la nivel de iubire. Acolo, la nivel de iubire, de copil interior, de traumă din copilărie și de bucuria vieții, aveți voi în această lună de lucrat pentru a putea avea parte și de relații de iubire în viața voastră de adult, foarte armonioase și foarte pline de echilibru. Să fiți bine, să vă bucurați de viață. În zona aceasta emoțională avem un 9 de bâte, multă oboseală, multe lucruri care se petrec recurent în rutina voastră, multe obstacole cu care v-ați confruntat în mod evident în ultima perioadă, dar și mulți oameni care posibil să fie invidioși pe voi în acest moment. 9 de monede, invidioși pe faptul că voi vă descurcați sau ați avut provocări de natură financiară pentru care ați luptat foarte mult, ați omis niște lucruri aici din vedere sau v-au știrbit cumva încrederea în voi înșivă sau nu v-ați mai putut bucura de viață pentru că a trebuit să lucrați foarte mult. În această lună puteți să vă schimbați acest program al epuizării fizice, psihice, vă puteți bucura de resursele voastre financiare pentru că puteți face o schimbare, inclusiv pe cont propriu. 9 de monede este cartea împlinirii în planul material. Este starea de a fi bine. Am tot ce-mi trebuie, am bani, sunt sigur pe mine, știu că mă descurc. 7 de monede. Dar vreau mai mult, vreau să investesc în ceva, în ce investesc și mă apasă viitorul. Vreau să fac niște investiții în viitorul meu pentru care acum puteți analiza, vă puteți interesa în grupurile sociale în care intrați, puteți avea parte de mentori care să vă ajute să vă susțină, puteți fi atenți unii dintre voi la contractele pe care le semnați, să vedeți dacă sunt de viitor, dacă oamenii sunt sinceri acolo cu voi. Pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că aveți nevoie mai mulți bani pe care îi puteți obține, dar este nevoie de acțiune și determinare și curaj din partea voastră să faceți o schimbare în acest moment. Asul de spade, un nou contract de muncă, antreprenoriat, semnarea unor documente, semnarea unui credit, atenție la clauze. Vorbim aici inclusiv despre chestiuni legale pe care le puteți regla în această lună. Vorbim despre o nouă investiție pe care o puteți face, dar din nou este vorba despre ce vă doriți voi, să aveți grijă cum vă expuneți voi punctul de vedere sau la ceea ce gândiți voi. Este o lună în care la nivel financiar și profesional să gândiți cu capul vostru. Asta ne spune berbecul unde avem nodul nord în acest moment în tranzit. Este o lună de creștere financiară pentru gemeni. Creștere financiară. Evenimentele din luna aceasta vă pot ajuta pe voi să creșteți la nivel financiar și profesional și iată că intuiția nu m-a înșelat. Parenthood sau să fii părinte, creșterea copilului. Poate copiii voștri au nevoie de susținerea voastră sau poate din pricina profesiei cumva v-ați neglijat copiii care au nevoie de voi în acest moment pentru a crește. Sunt niște etape delicate din viețile lor sau în etape din viețile lor importante unde dacă voi nu sunteți atenți la ei acum, indiferent de ce vârstă au, își pierd curajul și le este știrbită, afectată încrederea în ei înșiși. Mai departe, în zona aceasta emoțională, avem 6 de spade. Cumva nu sunt nici bine, dar nu sunt nici rău. Sunt așa într-o zonă gri și de la zi la zi fac ce pot să mă descurc.
Este o situație destul de compromisă la nivel energetic, așa, să funcționați în acest moment cumva pe avarie, dar este și o perioadă în care puteți să vă regenerați. Este un răgaz de timp foarte bun pentru gemeni să își revizuiască planurile de viitor, dar și să-și înțeleagă trecutul. Avem 8 de bâte. Cumva unii dintre voi sunteți obosiți, v-ați săturat, poate să fiți foarte mult plecați pe drumuri și ați vrea o vacanță, ați vrea să vă refaceți, să vă regenerați, să vă retrageți, iar pentru alții dintre voi poate fi că în sfârșit se deblochează niște proiecte importante, în sfârșit prindeți curaj, căpătați vizibilitate către ce vă îndreptați, în sfârșit cumva aveți senzația aceea de a fi în siguranță. La nivel medical pot fi plămânii aici, dar poate fi și epuizare psihică, musculatura, să aveți grijă la musculatură. Regina de monede. Să faceți tot posibilul să aveți grijă de voi, de corpul vostru și de sănătatea voastră. Pentru unii dintre voi aici este vorba despre o energie feminină din viața voastră, despre mama voastră sau mama copilului vostru sau voi ca mame, doamnelor. Este o lună în care energia feminină, da, reconectarea cu sufletul vă ajută pe voi să vă recalibrați energetic și să vă repuneți în mișcare, să vă recăpătați bucuria de a trăi. Pentru alții dintre voi este o provocare la nivel de microbiom, de stomac, de tranzit, de metabolism. Poate fi aici, atenție, da, și la aparatul reproducător, poate fi și o sarcină, după cum am spus. Iar pentru alții dintre voi, despre vulnerabilitate, despre perioada aceea în care să vă retrageți, să mai faceți și altceva în afară de profesie. 8 de cupe, uite, să vă retrageți și să mergeți și către ceea ce vă doriți voi. 8 de cupe merge către 9 de cupe, către dorința îndeplinită. Este o lună în care foarte multe dintre lucrurile pe care le doriți voi vin către voi, pot deveni realitate, dorințele vi se pot îndeplini. 7 de bâte. Este doar nevoie de acțiunea voastră, să luați voi hotărârile potrivite pentru voi în această lună. Atenție, după cum spuneam, la coloana vertebrală, atenție la tensiune arterială, atenție la dureri de cap, la migrene. Atenție. Talismanele. ...25 și arhetipul peștilor, dar și casa a 7-a. Este vorba despre lucrurile care chiar contează și sunt de suflet. Uite, unii dintre voi aveți niște obligații de care în această lună vă eliberați. Sau vă eliberați de o constrângere, de o credință veche, de o idee că nu aveți de ales. Veți avea de ales. Uite, voi veți face singuri niște lucruri și în această lună vă veți convinge că de fapt aveți totul la dispoziție, rețeta perfectă pentru a reuși. Este vorba doar despre voi și curajul vostru de a înainta către ce vă doriți. Foarte multe surprize care pot veni către voi în această lună, rapid, uite, în relația de iubire. Este vorba despre joacă, este vorba despre spontaneitate, despre lucruri noi pe care le puteți face. Cineva se eliberează sau este timpul să vă luați o mică vacanță, câteva zile libere pentru voi, pentru familie, pentru a petrece cu cineva drag. Bună, încerc. Lucrurile pe care până acum le-ați încercat, acum pot da roade. Vă poate surprinde cineva extraordinar de frumos în această lună. Prietenii nu mint, s-ar putea să ieșiți din niște grupuri de prieteni sau să aveți niște discuții cu prietenii voștri buni în această lună care să vă ajute, să vă ghideze. Aici avem un joker. Să fiți serioși și maturi sau să vă jucați mai mult, să fiți mai relaxați, uite, pentru că ați fost împrejmuiți, înconjurați de energie toxică, de oameni invidioși, da? Care au fost invidioși pe voi și pe modul în care acționați voi, modul în care vă faceți voi treaba. Puterea să o luați de la capăt, puterea să semnați niște documente, puterea să luați niște decizii, puterea să o luați de la început pentru unii dintre voi. Avem împăratul, berbecul din nou, unde este nodul nord.
Acele evenimente din luna martie, uite, pe care le veți traversa voi, au rolul și scopul de a vă ajuta pe voi să vă reconectați la drumul vostru în această viață, în cazul în care v-ați abătut, tocmai pentru a fi foarte bine în viitor. Se întâmplă niște lucruri, uite, depășiți niște lecții, învățați niște lecții care au ca sens ideea de a vă afilia la grupurile corecte, de a vă convinge dacă niște oameni sunt sinceri sau de a ști singuri ce aveți de făcut de acum înainte. Alții dintre voi terminați ceva în această lună, foarte important, o funcție, niște cursuri, primiți niște merite, magna cum laude. Uite, puteți semna o călătorie, unii dintre voi, un contract de căsnicie, o lună de miere, alții dintre voi puteți pleca într-o excursie, iar alții dintre voi veți avea vizibilitate acolo, uite, unde înainte nu aveați. Atenție la minerale, atenție la stomac. Avem semnul la foarte spiritual, casa a 10-a și un parfum. Amintirea, să vă amintiți cine sunteți, să vă amintiți ce vă place, să vă amintiți ce vă bucură. De fiecare dată când aveți o provocare. Și aici avem inițialele T, L, B, R, X și L încă o dată. O funcție foarte bună pe care o puteți avea în această lună, vă retrageți dintr-o funcție bună, mare sau urcați în carieră. A urca în carieră poate fi și a renunța la statutul de angajat pentru cel de antreprenor. Atenție la ureche, atenție la otite, pentru alții dintre voi revine cineva din trecutul vostru și decizia va fi la voi, mingea va fi la voi, la fileu. Pentru alții dintre voi este vorba despre achiziția unui lot de pământ, poate vreți să cumpărați o casă sau este vorba despre a reface ceva, a construi o casă. Rolul, care este rolul vostru, care este rolul vostru. Ceva despre un rol, fie puteți fi promovați în această lună, fie puteți cere o promovare în această lună. Aici vorbim despre teatru, despre evenimente care vă bucură, despre ieșiri în oraș cu oameni dragi care vă bucură și despre o excursie pe care o puteți planifica acum. Iar pentru alții dintre voi este acel moment în care să vă maturizați. Este o chestiune legată de maturizare pentru că în casa 10 îl avem și pe Saturn. Vrei ceva? Tu cu mâna ta faci. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de iubire, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Și în cazul în care ați rezonat cu ceea ce ați auzit, vă rog tare mult să vă abonați, să dați un like și să activați clopoțelul pentru notificări. Să fim bine și sănătoși! Pa, pa!